Bună dimineața, dragi telespectatori! Suntem la Bursa Locurilor de Muncă de la Slatina, organizată de Agenția Județeană pentru de Ocupare și Formare Profesională. Lângă mine am pe doamna de la Centrul de Formare Slatina. Doamna ei o să ne povestească puțin și despre cursurile pe care le organizează în perioada asta la următoare. Da. Și în spatele nostru, ca să fim mai precis, sunt cursa în fiind dumneavoastră, în urma acestor cursuri, persoanele care se formează în cadrul centrului de formare obțin certificate de calificare cu care se pot angaja atât în teritoriul României, dar și în teritoriul țărilor Comunității Europene. Cursurile au număr de 799 de calificare, sunt de 5 jumătate, perioada de practică este perioada de 2 luni. Cursanții au obținut prin hotărâri de colaborare locurile în care își au practicat hotelurile sau pensiunile din cadrul orașului nostru. Li se oferă toate condițiile de muncă reală pentru ca ei să se formeze într-un mod corect și să știe în momentul în care intră în câmpul muncii exact ceea ce au de făcut. Ocupata în teorie este combinată tot timpul cu practica. Din cei care, că nu e prima dată când dumneavoastră faceți astfel de cursuri, câți la sută dintre cursanții dumneavoastră au fost și angajați în domeniul pe care... Procentul este foarte bun. Avem cursanți care se angajează încă din timpul... Deci, cursurilor. Primesc contracte încă din timpul cursurilor și în momentul în care finalizează și au în mână certificatul respectiv de calificare și competențe profesionale, au șansa de a-și continua imediat de a intra în câmpul muncii, da. Vă rog să ne spuneți cum vă numiți și dumneavoastră la ce curs participați. Ziua Marian, cursul de administrator pensiune. Și ați venit la Bursa Locurilor de Muncă, exact. De ce? Să căutăm ceva de adecvat. Eu mai am 3 luni de șomaj. Da. Și am trebuie să-mi găsesc ceva și eu de lucru, nu? Da. Eu sper să găsesc. Da? Bună ziua, doamna directoare. Astăzi avem și Bursa Locurilor de Muncă la Slatina. Spuneți-i și mie, cum vi s-a părut oamenii, cerințele, vin, găsesc și ceea ce caută? Bună ziua, este o cursă generală a oamenilor de acasă. Pot să participe orice persoană care este preocupată în loc de muncă. Sunt persoane interesate care vor să-și caute, au nevoie de un loc de muncă. Au fost 30 de angajatori care au cam în jur de 30 de locuri de muncă, de oferi locuri de muncă vacante. Sunt foarte mulți angajatori au preluat de la cei care au dat o pentru CV-uri și eu zic că cea mai mare parte din ei vor angaja. Da. Deci cei care și-au căutat și au găsit pe măsura cerințelor și calificărilor care le au. Și necalificate. Cele mai multe locuri de muncă sunt de persoane necalificate în domeniul confecției. Ori e pentru... Dar au fost și în domeniul construcției, destule persoane care și-au... Eu zic, sper, din tot sufletul să-și fi găsit. Nu știu că dumneavoastră ați și format profesional prin... Prin centru de formare. Da. Avem cursuri care încep și care acoperă nevoia de recalificare a persoanelor care sunt în căutare de loc de muncă. Putem să organizăm în acest an pe 200 de persoane sau persoane înainte în căutarea unui loc de muncă, cursuri gratuite care se fac și depinde de disponibilitatea persoanei de a învăța o altă calificare. Cam câți cursanți aveți acum? La ora aceasta, cred că cam în jur de 100 de persoane sunt cuprinse în cursuri. Deci mai avem încă pentru 1.100 de persoane. Da. Mulțumim, doamna directoare.